Bună ziua, doamnelor și domnilor, numele meu este Marius. Cât schimbă colegii caseta pentru înregistrare? Să știți că sunt un fan al dumneavoastră, am ascultat Gaz pe foc toată tinerețea mea. O să facem un spectacol, dar și eu alerg, dar nu, alerg semi-maratoane. O să facem un mic spectacol, un mic moment de improvizație și până schimbă băieții camera și caseta, trebuie să stabilim niște lucruri foarte clare. Deci improvizație înseamnă că se întâmplă acum pentru prima oară, nu s-a mai făcut niciodată. Ce facem noi acum nu este stabilit de dinainte, le facem doar cu ajutorul dumneavoastră. Acum, când o să înceapă înregistrarea, am o mare rugăminte. În clipa în care eu bag mâna în buzunar, pentru că e posibil ca unele glume să nu iasă cum trebuie, dumneavoastră trebuie să huiduiți exact cum ați făcut-o atunci când România a ratat calificarea la Copenhaga și nu a mers mai departe la europene. Haideți un pic să ascultăm ce s-a întâmplat atunci în acele minute. În fruntea Comisiei de Arbitri a UEFA se află un om care nu ne iubește deloc. Probabil s-ar fi jucat până mâine dimineață, până când danezii ar fi egalat, sau poate că Urs Maier ar fi înscris el, o ticăloșie fără margini. Să-l ascultăm pe Marius Drăguș. Bun, acum când dau cu mâna prin păr, trebuie să fluierați și să aplaudați exact cum ați făcut-o atunci când România a bătut Anglia la Franța în 98 și s-a calificat în optim, unde a fost eliminați de Croația. Haideți să ne aducem aminte ce s-a întâmplat atunci. Ce putem spune între timp, jocul se rea printr-o lovitură liberă executată de Iulian Filipescu, Dan Petrescu, Filipescu, Dorinel Munteanu. Dan Petrescu pe post de vârf de atac, Dan Petrescu pentru de care Dan Petrescu se întoarce și gol! Gol în minutul 90, stimați telespectatori! Cine oare mai spera? Ce-o fi oare în sufletul jucătorilor noștri? Nu mă întreb ce este în sufletul lui Glenn Hoddle. Bun, hai foarte bine. O să facem niște numere de improvizație, niște jocuri de improvizație. Numele nostru este SC Impro SRL. Până începe transmisia, puteți să ne căutați repede pe Facebook, să ne dați like. O să avem nevoie de... Toată lumea face asta. O să avem nevoie de la dumneavoastră de nume de cântece, meserii, spații. O să vedeți că e foarte simplu, nu trebuie să vă speriați deloc. Să zicem, unul dintre jocuri se numește întrebări. Fiecare joc începe într-o numărătoare inversă. 4, 3, 2, 1, spunem împreună. Eu zic SC, bărbații spun... cine e bărbat? Se crede bărbat? Zice, eu zic SC, dumneavoastră, așa, bărbații spun impro cu un ton mai jos și doamnele sau domnișoarele și domnișoarele cu un ton mai sus SRL. Să zicem, începem întrebări în 4, 3, 2, 1, SC Impro! Foarte puțin bărbați în această zi. Bun, așa. Dețineți minte, bag mâna în buzunar. Așa, dau cu mâna prin păr. Ok, mi se șoptește că în 10 secunde începem transmisia. Țineți minte, este foarte simplu, nu este greu deloc. Puteți să dați like repede. Așa, bun. Ține 4, 3, 2, 1 și... Bună ziua, doamnelor și domnilor, și bine ați venit la spectacolul de improvizație al trupei SC Impro SRL! În aplauzele dumneavoastră, improvizatorii din această după-amiază, directorul general al trupei, Andrei Mateiu! Omul de serviciu al trupei, evident, Marius Drăguș! Și omul care te ține în corzi, nimeni altul decât Vlad Gălățeanu! Acestea fiind spuse, doamnelor și domnilor, începem spectacolul de improvizație în 4, 3, 2, 1, SC Bun! Primul joc din această după-amiază se numește Discurs cu mâinile. Îmi pare rău, l-am pregătit de... Nu contează. Am făcut o listă, ce putem juca în doi. Asta înseamnă că Andrei, aici de față, o să vină, o să vorbească despre un subiect, ce doriți dumneavoastră, și în loc de mâinile lui o să folosească... Mă auziți și fără microfon? Pentru asta avem nevoie de la dumneavoastră de un subiect, de, să zicem, un hobby mai interesant. Asta vreau să zic, a vorbit dumnealui despre maraton. Vreți maraton? Deci nici nu vor să se vorbească despre... Hai să luăm altceva, că a vorbit dumnealui. Despre ce să fie? Hai să zicem o invenție. Are cineva vreo invenție? Ceva ce vrea să facă când era mic și încă n-a ajuns să facă acest lucru și probabil că nu o să-l facă niciodată? O ce? Macara. O macara. Există macaraua, dar...
Vi-au luat toți înainte. O macara care ce face? Să fie ceva mai... Care ce? O macara care pictează. Bun. Așadar, discurs cu mâinile macaraua care pictează în 4, 3, 2, 1, sece! Bună ziua! Mă bucur că... Mă bucur că ne-am strâns aici atât de mare și stăm și ne gândim ce să facem cu, Doamne, cu aceste macarale pe care le-am construit și sunt făcute pentru a picta podelele. Știți foarte bine și dumneavoastră din partea stângă și dumneavoastră din partea dreaptă, da? Știți foarte bine că cei din centru le-au construit. Deci, măi, de ce ați făcut asta? De ce ați făcut asta? Nu v-ați gândit și la colegii voștri cum o să reușească ei? Nu v-ați gândit la asta? N-ați avut creier și pur și simplu ați stat și nu v-ați smuls părul din cap, vă concentrându-vă la faptul că trebuie să lucreze cineva cu aceste macarale. Bun, o să mă calmez. O să mă calmez, o să încerc să vă explic cum funcționează aceste utilaje. Trebuie pictată, în primul rând, o foarte mare icoană de Catedrala Neamului, unde ați văzut că sunt și celelalte macarale care o construiesc. De aceea, acolo sus unde este domnul acela cu țigara în gură, acolo sus trebuie să fie vârful crucii și foarte, foarte unduios trebuie să încercăm să aruncăm vopseaua în dreapta și în stânga, ca nu cumva să pătăm ușor. Am simțit o durere în spate. Mă uit să văd dacă bate soarele bine și se poate picta la temperatura asta, dar nu, băi, Costele, te aștept că ai fost obraznic, trebuia să... Mamă, ce... Vă scuzați, am o alergie mică puțin la... Nu trebuia să... Așa. Bun, gata, s-a terminat și cu alergia și... Am nevoie din public de un șofer, și domnul cu ochelari cu cămașa roșie, da? Deci, nu, stați, nu. Știți, ați mai condus macarale până acum? Nu ați mai condus. Atunci, domnișoara, stați, nu. Cere o numără după aia și vorbim pentru altceva, pentru macarat. Mă rog, lasă-mă acolo de treabă. Hai că am plecat, ați înțeles, ne vedem, deci toată lumea, la cât e ceasul, ia să vedem, e și 35, la și 45, mâine la aceeași oră, de fapt peste 10 minute. Ne vedem la Catedrala Neamului, da? O să facem un training cu fiecare pentru conducerea macaralei, da? Vă mulțumesc, o zi bună, la revedere! Următorul joc se numește întrebări. Asta înseamnă că doi improvizatori vor face o scenă și vor avea voie să vorbească numai cu ajutorul întrebărilor. Dacă cineva nu spune întrebare, huiduiți cât puteți de tare. Cum n-ați făcut-o niciodată. Pentru asta. Asta e timpul nostru de aici? Ok. Bun. Avem nevoie de un spațiu unde să aibă loc următoarea acțiune. Spațiul este, și nu pe scenă, că asta este, se vede, un loc undeva, oriunde ar fi. Unde? În metrou, la biserică, să ne lăsăm pe cele sfinte deoparte. Sau? În vamă? În vamă am avut joi, la Godot. Hai să mai... Cine a zis cineva pe aia? Ceva exact, în Congo e ceva... În pădure? Bine, luăm în pădure, întrebări. În 4, 3, 2, 1, sece...
Bună ziua! Care e Ginkgo biloba? Nu vă spărați. Vedeți copacul acela mare și maro? Ăla din depărtare? Îl vedeți pe cel de lângă copacul mic și negru? Ăla micu? Dumneavoastră vedeți bine sau nu? Păi nu știți că suntem aici pentru testul acela de văz? Serios? Păi mai sunt încă două... Spre finish? Și tu? Dumneavoastră sunteți pădurarul? Nu v-am spus că mă cheamă Adrian? Sunteți actor? M-ați văzut în declarații de dragoste? Câți ani aveți atunci? Din 61 până în 85? Câți ani sunt? Nu știți că eu nu am făcut școală? Nu vi se pare că se cam vede? Ce, credeți că are legătură cu părul sau ce? Nu. Mobutu, frunza asta ascunde tot? N-ai găsit una mai mare? De ce? Păi nu vezi că ți-a târnă? Poți să o legi tu la spate? Vrei să iau o liană de jos? Iar e de-aia uscată? Asta lungă? Știi să faci lot marinăresc? Pot să încerc? Poți! Auzi, Gică? Nu ți se pare că aici se fură ca în codru? Ai văzut statisticile? Nu știi că în fiecare dimineață controlezi internetul? Deci tu ai făcut cheltuielile alea în dial-up, nu? Dar cum de ți-ai dat seama? Păi n-ai intrat pe hub-urile alea porn? Eu? Păi nu tu ai lăsat fereastra deschisă? E adevărat că buturuga mică răstoarnă carul mare? Frumos, nu? Ai, așa. Ce face măicuța? Așa vorbești tu cu soția ta? Ok, bun. Următorul joc se numește schimbă. Asta înseamnă că doi improvizatori fac o scenă și în clipa în care începe scena, Vlad simte nevoia să spună schimbă, cel care a spus un cuvânt trebuie să schimbe cuvântul respectiv sau fraza respectivă cu orice altceva, să propună o nouă variantă. De exemplu, ce ați mâncat azi dimineață? Schimbă. Și dumneavoastră să zică nimic sau orice altceva. Pentru asta ne mai trebuie tot un spațiu sau hai să luăm două meserii. Să zicem, Andrei este un sau o. Avem vidanjor. Haideți să nu ne luăm după aspectul fizic. Și mai este și prelungirea de aici. Nu contează. Deci avem vidanjor, felicitări, și mai zice cineva aici ceva. O să luăm vidanjor, pe place, așa. Și trebuie și pentru mine o meserie. Inspector fiscal. Inspector fiscal. Mai aveți și alte variante? Cum? Parașutist. Parașutist. Ok. Parașutist.
Ce faci, mă? Unde ai apărut? Păi, Ce te strâmbe așa? Ce? Schimbă! Ce ți-ai pus mâna la gură? Ce s-a întâmplat? Îți curge sânge sau ce ai? Schimbă! Ce e, mă? Te doare portabil? Vrei o pastilă? deci te rog, lasă-mă. Nu ți s-a spus să eliberezi locul că urmează să sărim cu parașuta? Schimbă! Nu ți-a spus șeful tău să pui aici frumos floricele? Schimbă! Ce-i mizeria asta? Păi nu, eu în caz meu. Am venit să o vidanjez. Schimbă! Eu în caz meu. Am venit să o acopăr. Schimbă! Eu în caz meu. Am venit să fac puțină baie. Ai ceva împotrivă? Păi la ora asta nu știi că aici pe câmpul ăsta se sare cu parașuta? Păi și așa se sare direct în hazna? Pentru că tot timpul haznaua este închisă și chestia asta roșie este punctul nostru să ne dăm seama unde să sărim cu parașuta. Schimbă! Pentru că chestia asta roșie e capacul ei. Da, e închisă pentru că e capacul ei, da. Păi și Acum era deschisă pentru că vrea să fac o baie. Schimbă! Acum era deschisă pentru că vrea să fac vidanj aici să o vidanjez. Schimbă! Acum era deschisă pentru că știu că că vin tu și vrea să cazi acolo. Păi stai așa. Da. Ia șterge-te un pic pe față. Schimbă! Păi stai așa. Ia dă-ți masca aia jos. Schimbă! Păi ia stai așa. Întoarce-te. Noi Tu fi nu de la... ești, nu ești foane de la etajul 3? Schimbă! Marcel? Schimbă! Tu l-ai făcut pe Moș Crăciun la filmul la grădiniță? Eu! Dar cum v-ați dat seama? După barbă. Schimbă! După accent. Schimbă! După burtă. Schimbă! Am ghicit. Păi cum așa? Că vorbeam mai gros, aveam barba aia lungă. Aveai și păr? Aveam și păr, da. Mă rog, era o perucă. Lasă-mă cu prăja. Schimbă! Ți-am găsit portofelul la nevastă. Ce-ai găsit? Am găsit niște mesaje de la tine la nevastă mea în telefon. Schimbă! Am simțit mirosul la nevastă mea. Păi da, dar eu nu sunt singurul vidanjur din cartier de aici. Schimbă! Da, dar eu nu sunt singurul vidanjur de aici. E și fratele meu. Schimbă! Dar eu sunt singurul vidanjur de aici. Ești că n-am înțeles. Nu sunt singurul vidanjur de aici. Câți mai sunteți, bă, pe Rahova? Schimbă! Dar cât sunteți? Schimbă! Am crezut că ești doar tu. Nu, mai am vreo 2 colegi. Dar sunt mai mici oricum, adică mai mici de vârstă. Mai stai mă așa, nu ești tu ăsta din buletin? Schimbă! E nevastă mea? Schimbă! Vezi? 3 copii. De asta v-ați aruncat cu parașuta, nu? A, nu e! Cine știe, poate nu se deschide. Parașuta a rămas sus, o bate bărbasul. Ce? Asta e fetița? Schimbă! Ăsta e băiatul? Schimbă! Ia uite, aveți tripleți! Să vă trăiască! Mulțumesc, dar vezi că ăsta din stânga nu seamănă cu mine? Schimbă! Vezi că ăsta din stânga e mai negru? Schimbă! Când vezi pe ăsta din stânga? A murit. Schimbă! Pe bune? Schimbă! A scăpat unul! Așa, asta e. Mai puține guri de grănit, mai puține... Asta e. Mai puține forțe de vidanjat. Un WC-ul minus. Știți cum e? Adică o să vin și eu mai rar aici. Da, bă, așa e. Auzi și ce te rog? Nu. Dacă te plătesc, te mai duci la nevastă mea? Schimbă! Aș vrea să-ți dau niște bani să fii tu în locul meu. Schimbă! Știi ceva? Stop! Un joc din această după amiază se numește Radio Hit. Avem o foaie și un vis? Oh, dure. Sau un telefon, așa cum. Avem nevoie să ne spuneți, Vlad cântă la chitară, trebuie să ne spuneți 3 genuri de muzică care pot fi cântate la chitară.
pentru că nu avem cu noi orice alt instrument, după cum o să vedeți. Primul gen este folk, scria country folk. Cel de-al doilea este blues. Avem o romantică printre ele. Blues. Și cel de-al treilea country. Hai country. Deci, nu știu cum mai găsești popular. Uite, rămâne country. Rămâne country. Bun, avem nevoie de 3 titluri de cântece care nu există. Primul cântec se numește... Zi-mi un titlu de cântec. Primul maraton se numește. Primul maraton. Ok? Păi să scrie pe foaie acolo. Cel de-al doilea nu se numește al doilea maraton, vă las pe voi să vă gândiți. Se numește... Uite, zi-mi acum un titlu de cântec. Îndrăgostit de vidanjor. Da? Și cel de-al treilea se numește... Macarare. Nu există macarare. Păi nu spuneți mie. Eu știu că există. Macarare? Ziceți-ne cine a zis macarare, să ne zic alt titlu. Machelele. Deci nu macarare, machelele. Da, uite, spuneți dumneavoastră. Un titlu de cântec. Domnul Șala, din dreapta. Un sandwich bun. Ăsta este pentru country. Bun. Jocul se numește Radio Hit și la Radio Hit avem un invitat surpriză care vorbește despre ceva. Despre ce v-ar plăcea un hobby. Cine are un hobby un pic mai ieșit din comun? Așa. Cine a făcut așa? Dumneavoastră Gata, m-am văzut, v-ați mișcat, da? Uite dumneavoastră de acolo, domnul cu barbă. Cățăratul. Perfect. Deci vorbim despre cățărat la Radio Hit. Perfect. Și aveți o firmă de cățărat? Dar faceți chestia asta? Da. Ok, vorbim după spectacol. Adică pe blogul pe de-asta, nu? Ah, bun. Atunci nu o să vorbim despre spectacol. Bun. Deci începem Radio Hit. În 4, 3, 2, 1, sece! Bună seara, domnilor și domnilor! Și atât la o emisiune directă aici pe 107 FM, la emisiunea preferată, o dată pe săptămână. Știu că foarte mulți dintre ascultătorii noștri nu-și permit, așa că pentru ei mai amărâți, o să o lăsăm la 101. În această seară, invitatul nostru, după ora 12 noapte, bună ziua, ați întârziat un pic, nu nimic, v-ați luat. Invitatul nostru din această seară la radio, evident, unde nu putem vedea ce se întâmplă în jurul nostru, se numește... Virgil Păsăroiu. Virgil Păsăroiu și evident cum ați ieșit și cum ați cerut se ocupă cu cățăratul. Spuneți-ne, domnule Virgil Păsăroiu, de la ce vârstă ați început cățărarea și de ce? Deci, prima dată m-am cățărat pe un bloc foarte înalt și vreau să mă arunc de acolo. Pentru că este o emisiune după ora 12 noapte, vă lăsăm să spuneți asta. Deja ați spus-o, nu mai contează. Eram mic și eram îndrăgostit de o fată cu care eram eu coleg în clasă și i-am cerut prietenia, iar ea mi-a spus, nu, Păsăroiule. Bineînțeles că așa m-a chemat pe mine, ea n-a vrut să mă jignească, dar eu am luat-o cadou la front și m-am suit exact pe blocul ei ca să trec prin fața geamului ei. Și scuze, facem o mică paranteză, aș vrea să le mulțumesc colegilor mei de emisiune care l-au dus în platou pe domnul Virgil Păsăroiu. Spuneți-ne, ați sărit de pe bloc sau nu? O întrebare, cum o chema pe femeia pe care ați îndrăgostit și de ce? O chemam Iruna Vrabie. Este pur și simplu o coincidență de nume. Dumnezeu sau soarta ne-a dus față în față în aceeași clasă, pentru că stăteam și în aparaturul de chimie, unde băncile erau față în față. Nu erau expresii de stil, chiar așa era în fața mea. Altă întrebare mai aveți? Bineînțeles, dar până să revenim la următoarea întrebare, avem un cântec de la Cristi din Suceava. Se numește Primul Maraton, este un folk 100% pur și autentic și e posibil ca domnul Păsăroiu să se regăsească în el.
Așadar avem folk și ne venim cu domnul Păsăroiu și cu lui Vrabie în câteva secunde. Bună seara! Sănacul, totuși Pullman, a reluat activitatea. Prima melodie se numește Primul Maraton. Sunt studentul fără bursă. Viața mea este o cursă. Inima îmi arde așa. Inima mea arde așa. Ca cenaclu flacăra. Nevasta mea-i cicălitoare. Îmi spune iubitul meu să ne aruncăm în mare. Dar asta nu-i de bon ton. Nu vreau să pierd primul meu maraton. Vă mulțumesc, nu uitați, și totuși maratonul. Am revenit aici pe frecvența dumneavoastră favorită cu domnul Păsăroiu. Domnul Păsăroiu ne-a spus în timp ce ați ascultat melodia că mai poate să stea încă 10 minute până să-și ia zborul. De când s-a... Spuneți-ne că nu ne-ați răspuns la întrebare. V-ați aruncat până la urmă de pe bloc? Da, m-am aruncat. Dar, după cum știți, eu sunt un mare cățărător și m-am aruncat cu funia de bungee jumping, oprindu-mă în niște crengi din fața blocului meu, pe undeva pe la etajul 1. După care m-am cățărat ușor pe bloc, până în dreptul geamului ei, unde ea era în cameră. Și mare atenție, fiți atenți ce i-a spus. Și am zis, Miruna, de astăzi nu mai ești vrabia mea. Exact, stimați ascultători, se pare că avem un mesaj de la cineva din Oziceni. Vă rugăm frumos, de jumătate de oră în fața radioului, chemați și invitați mai vesel un pic. Apropo de veselie, se pare că domnul Păsăroiu vrea să ne spune gluma lui preferată. Vă ascultăm. Gluma mea preferată e un polițist care merge pe stradă și mergând așa, cade într-un canal și după aia iese și zice: măi băieți, măi, unde ați luat capacul? Unde l-ați dus? E proastă, e foarte proastă. E o glumă la fel de tristă ca și viața mea. Și asta nu este tot, se pare că... Asta nu este tot, stimați... Asta nu este tot, stimați ascultători, se pare că de atunci, de la Vrabie, domnul Păsăroiu are probleme în continuare în dragoste. Spuneți-ne cum o cheamă pe soția din prezent. Pe soția mea o cheamă Alexandra. Ne-am cunoscut la vârful omului. Vreau să ne cățărăm pe Babele. Și ne-am întâlnit în vârful Babelor. Eu am urcat prin dreapta, ea prin stânga. Exact, și pentru că eu am urcat prin dreapta și prin stânga și este trecut de ora 12 noaptea, ascultăm un blues celebru aici în cartier la noi, îndrăgostit de Vitanjo. Ne cerem scuze pentru problema tehnică. Am să vă spun un secret.
S-a șoptit din cadrul de emisie, mai avem încă 2 minute până începe următoarea emisiune aici, la frecvența preferată. În continuare cu domnul Păsăroiu. Se pare că în acest... Spuneți-ne care este părerea în cartier. Mi se zice Corbu. Nu știu de ce, pentru că sunt destul de alb la tren, așa, adică niciodată nu m-am vopsit sau n-am... Nici măcar m-am uitat la serialul ăla. Am fost un serial mai întâmplă la televizor, poate că mă îmbrac în negru și de aia. Dar mi se zice așa și mă rog, sunt mândru de asta pentru că odată eram la Mega Image la coadă și doamna de acolo stă exact la etajul 500 și a zis, lăsați-i cu domnul Corbu în față. Lumea s-a speriat, bineînțeles, am mai dus primul. Înainte să ascultăm ultimul cântec, spuneți-ne care este metoda de cățărat și câte fete ați agățat cu această metodă? Întreabă cineva din rândul 7. Odată am fost la Mamaia și acolo avea loc un concurs de Miss. Era un podium acolo organizat de către domnul Mazăre și în spatele podiumului era un zid înalt, așa cu găuri în tot felul. Și am zis, e momentul perfect să mă încațăr puțin aici. Sigur, voi întoarce capele de la 2-3 fotomodele de astea și mâine mă duc cu ele de plajă. M-am cățărat până sus, dar tocmai când să ajung în vârf să strig, uitați unde a ajuns băiatul. O vrabie. Dacă vă puteți imagina această ironie a sorții, a venit și m-a ciupit de brațul drept. Am căzut pe spate lat, 27 de zile de spitalizare la Spitalul Municipal Constanța. Așadar, dacă mai aveți întrebări pentru domnul Păsăroi, intrați pe pagina SCI Pro SRL și le puteți adresa personal. Până data viitoare, stimați ascultători, ascultăm un sandwich bun. Este un country românesc din corporațiile din Băneasa și Pipera. Doamne ajută până data viitoare și țineți minte, mă cheamă Bol și îmi place să cânt. Asta am făcut de când sunt pe pământ. Dar acum eu vreau pe toți să vă anunț. La acest obicei o să renunț. Pot, oricând, chitara-n cui s-o pun, renunț la ea pentru un servitor. acesta a fost capul de improvizație la Românilor. Mare plăcut și Andrei Matei și Vlad, vă mulțumesc. Și dați-ne un like pe